început inițial timid, așa, doar să fiu parte din grupul care primea notificările și nu îndrăzneam neapărat să merg. Mi se pare că fiecare din noi suntem într-o căutare, așa. Unele știm de ce, altele nu, dar cred că asta ne unește. E un loc în care dacă vrei să te implici, sunt multe lucruri care pot fi făcute. Unde am simțit eu că aduc niște valoare este în a conecta niște oameni. Pentru mine cumva Explore și Evolve sunt foarte, foarte legate, dar Explore e foarte aproape de sufletul meu, că așa sunt eu, curioasă. Nu pot să-ți dau o rețetă pentru succes, dar pot să-ți dau una pentru eșec. Încearcă să mulțumești pe toată lumea. Te eliberează de foarte multe supărări, frustrări și îți dă cale liberă să faci lucrurile mult mai relaxat și mult mai în stilul tău. Numele meu e Laura Baciu, sunt din Brașov, dar venită de multă vreme în București, ca toți oamenii veniți la facultate, deci sunt mai mult bucureșteancă decât brașoveancă și sunt omul care se ocupă cu parteneriatele acum într-o asociație, într-un ONG din zona educației care se numește Narada. O știam pe Andreea tot dintr-o zonă de business. Ea era angel investor într-un proiect în care eram și eu parte și așa am aflat și am început inițial timid, așa, doar să fiu parte din grupul care primea notificările și nu îndrăzneam neapărat să merg. O să spun ce le-am spus și lor când am intrat în comunitate, că mi s-a părut că pe măsură ce a crescut și a cumva prins tracțiune așa grupul acesta, s-au strâns idei foarte faine, teme care pe mine unele m-au challenge-uit și oameni pe care îi vedeam poate din alte contexte, mi-aș fi dorit să-i cunosc și mi s-a părut un loc în care se îmbină foarte frumos toate trei lucrurile. Când mă definesc pe mine, zic despre mine că sunt foarte exploratoare, așa. Și mi se pare că energia de aici, din grupul ăsta, e și așa. Adică e o zonă de explorare pentru multe doamne și domnișoare care sunt într-un anumit moment al, nu știu, al carierei și al împlinirii lor, poate profesionale, poate personale sau ambele. Și mi se pare că fiecare din noi suntem într-o căutare, așa. Unele știm de ce, altele nu, dar cred că asta ne unește. Cu siguranță e un loc în care poți să aduci o contribuție, adică e un loc în care dacă vrei să te implici, evident, sunt multe lucruri care pot fi făcute și, spre exemplu, pentru mine a fost fain să fiu moderator într-o întâlnire de seară și a fost o plăcere, așa. Pe de altă parte, sigur, am cunoscut niște oameni foarte faini, atât din rândul membrelor, cât și din rândul invitaților. Sau am revăzut, regăsit oameni de calitate și, nu știu, pe care mi-aș dori să-i am aproape. Deci, astea două lucruri cred că sunt pentru mine cele mai importante. Cred că unde am simțit eu că aduc niște valoare și unde, nu știu, e una din contribuțiile mele în general în ceea ce fac, este în a conecta niște oameni. Și cred că ce pot face și fac cu drag în Womanity este să conectez această comunitate cu alți oameni valoroși care pot veni ca speaker sau care ar putea să fie interesanți și ca membri ulterior. Adică aici dau întotdeauna tot ajutorul și dacă, nu știu, vorbim de speaker și dacă vorbim de oameni care au locații unde să ne putem întâlni. Adică orice idee acum care îmi vine, o conectez imediat cu Womanity și mă gândesc, asta ar funcționa și la comunitatea noastră. Pentru mine cele mai utile de până acum au fost întâlnirile acestea în plen, cumva moderate și cu invitați. Și aici au fost mai multe teme care pentru mine au fost utile. Dacă e să dau și un exemplu, mi-a rămas foarte pregnant și mi-a dat de gândit și cred că este unul din lucrurile pentru care am venit în Womanity, ca să aud idei care mă pun pe gânduri. A fost întâlnirea cu Cătălin Striblea.
Am plecat, le spuneam și unor doamne de acolo de la întâlnire la final, că am plecat pe de o parte fericită că am fost la acea întâlnire, pe de o parte cu niște gânduri de genul, eu n-am conștientizat până acum că ne ducem așa departe cu AI-ul, de exemplu, și cu ce poate să facă. Da, deci e eye-opening și mind-opening. Unele întâlniri sunt de-a dreptul așa pentru mine. Vreau să zic explore, pentru că, din nou, sunt de genul meu foarte curioasă și încerc să testez mereu lucruri noi. Și îmi place să cred și că sunt a rookie at something always, că mereu o iau de la zero, dar mi se pare că sunt în strânsă legătură explore și evolve. Adică mi se pare că partea asta de evoluție vine tocmai când ne păstrăm și curiozitatea și deschiderea la lucruri noi și dorința de a o lua de la, sau mă rog, puterea de a fi vulnerabil și să o iei de la zero cu subiecte despre care habar nu ai niciodată. N-ai mai interacționat niciodată cu ele și să poți să păstrezi atitudinea aia deschisă în care să vrei să înveți. Deci pentru mine cumva Explore și Evolve sunt foarte, foarte legate, dar Explore-ul e foarte aproape de sufletul meu, că așa sunt eu, curioasă. Mi-a plăcut tot timpul expresia asta și mi-a plăcut pentru că mi se pare că se potrivește unei etape în care mă regăsesc. Și e un coach, executive coach, pe care îl urmăresc și el are o metaforă cu al doilea munte în viața fiecăruia. Știi? Acea idee că te duci și în prima parte a vieții vrei să ajungi foarte sus profesional și se pare că acolo e vârful muntelui, e top of the top și punctul în care cumva ai totul. Și ajungi acolo, muncești, ajungi acolo și îți dai seama că, wow, de fapt nu aici stă totul. Nu doar în succesul ăsta profesional, ci mai e încă un munte care e împlinirea și cumva găsirea ta de tine și cred că acolo sunt și cu asta asociez acest leadership from the heart. În cum l-am regăsit aici sau cum am experimentat eu aici, cred că exemplul cel mai bun este fix atunci când am moderat o întâlnire, pentru că stilul meu e să fiu așa foarte conștiincioasă și cu temele făcute și am avut un invitat care n-avea neapărat nevoie de moderare și era un invitat care umplea oricum spațiul foarte mult, așa că mi-a dat peste cap orice lecție cu care am venit eu de acasă și orice pregătire și a fost un exemplu bun în care să învăț să las lucrurile și să se întâmple așa cum merg ele în mod natural, știi? Întâlnirea aia a ieșit foarte fain, a fost niște discuții foarte bune, dar a fost cu totul altfel decât mi-am imaginat-o eu. O femeie care se regăsește atunci când aude aceste cuvinte, explore, embrace, evolve, sau măcar o parte din ele, pentru că eu cred că asta ne unește acum. Suntem un grup de femei care am ajuns într-un punct al carierei și al vieților fiecare dintre noi în care simțim nevoia să dăm mai departe acolo unde avem ceva de împărtășit sau de ajutat și suntem deschise la tot felul de subiecte și ne luăm timp pentru niște subiecte care nu mai sunt acum poate strict legate, nu știu, de joburile noastre și de o dezvoltare profesională one-way path, așa. Și văd deschiderea asta la foarte multă lume din grup. Și această curiozitate de care ziceam eu că o găsesc la mine, dar mi-a plăcut că o regăsesc la multă lume în Womanity. Dacă ești o femeie care vrea să facă ceva deosebit pentru ea, atunci locul tău este aici. Aș zice această deschidere, aș zice
o lipsă de măști și aș mai zice o vulnerabilitate asumată. Da. Ce m-a surprins cel mai mult la Womanity a fost această să regăsesc în această comunitate atâtea femei cu deschidere către zona de spiritualitate de multe feluri. Știi? Nu neapărat cea tradițională, să spunem, ci și faptul că regăsesc aici multe din căutările pe care le am și eu. Și e un very safe space. Știi, am acel gând de mult, de după primii ani de carieră, când încercam să fac lucrurile astfel încât să mulțumesc pe toată lumea. Și după aia am descoperit nu pot să-ți dau o rețetă pentru succes, dar pot să-ți dau una pentru eșec. Încearcă să mulțumești pe toată lumea, care pentru mine mi-a schimbat cu totul viziunea asupra lucrurilor. Poate nu e neapărat legată de leadership, dar are legătură și cu asta, pentru că asta încerc să explic și oamenilor din echipele cu care lucrez. Mi se pare că e un lucru pe care, dacă reușești să-l înțelegi, te eliberează de foarte multe supărări, frustrări și îți dă cale liberă să faci lucrurile mult mai relaxat și mult mai în stilul tău. Și pentru mine a fost de mare ajutor.